Călin Bocănici sau dermopigmentistul, cum îi spun prietenii și cunoscuții, are 30 de ani și a devenit celebru după ce a dus la nivel de artă dermopigmentarea sprâncenelor. Iar astăzi se află alături de noi pentru a ne povesti despre această artă. Bună ziua, bine ai venit, Călin! Bine v-am găsit, mă bucur să fiu aici. Și noi ne bucurăm. Cum a început pasiunea ta? Cred că totul a început din pasiunea mea pentru tatuaje încă de când eram în clasele 1-4, când am început să-mi desenez prietenii, colegii și chiar să-i tatuez, pentru că mi-am făcut singur un aparat de tatuat cu motorul de la o mașină cu telecomandă. Am creat o mașină de tatuat și cred că așa a început și după aceea s-a transpus în iubirea asta pentru dermopigmentare și pentru frumos până la urmă. Cu ce se deosebește dermopigmentarea de tatuajul obișnuit? Dermopigmentarea are obiectivul de a rezolva niște probleme sau niște complexe pe care persoanele le au în ceea ce privește aspectul fizic, în timp ce tatuajul are obiectivul de a aduce ca niște accesorii pe piele. Și din punct de vedere tehnic, scopul dermopigmentării este să se estompeze odată cu trecerea timpului, în timp ce tatuajul trebuie să rămână pentru totdeauna. Există o formă de sprânceană ideală? Nu există o formă de sprânceană ideală, la fel cum nu există un standard al frumuseții sau al artei. Trebuie să adaptăm în funcție de situația cu care ne confruntăm, fiecare lucrare pe care o facem. Ce greșeli observi tu cel mai des atunci când vine vorba de tatuajul acesta semi-permanent? Totul pleacă de la o greșeală din punct de vedere al obiectivului și al principiilor, pentru că ceea ce facem noi trebuie să implice responsabilitate și asta se va transpune în modul în care vom face lucrările și în modul în care predăm cunoștințele mai departe. Dacă obiectivul e strict de a face bani, atunci clar nu vom reuși să ajutăm persoanele, pentru că obiectivul nostru e acela de a ajuta prin ceea ce facem. Atunci când tu ai obiectivul să ajuți prin ceea ce faci, clar vei încerca să oferi cele mai bune servicii și să adaptezi în funcție de nevoie. Eu știu că tu oferi servicii gratuite persoanelor care și-au pierdut sprâncenele din cauza problemelor medicale. Da, fac asta cu tot dragul. Felicitări! Mulțumesc, doar aceste proceduri le mai fac acum, pentru că timpul nu mai permite să lucrez pe bani, lucrez doar gratuit acum. Wow! Cum reacționează oamenii după ce tu le oferi aceste servicii și își recapătă sprâncene? Sunt foarte fericiți, evident, și fericirea asta lor e amplificată de faptul că sprâncenele le amplifică expresivitatea și e o bucurie imensă, asta e pentru mine cea mai mare răsplată. Cum ai luat decizia de a face asta? Din nevoia de a ajuta. Cred că ăsta e până la urmă scopul vieții noastre, de a ajuta pe alții și prin asta simt că pot să ajut și să schimb viețile oamenilor. S-a întâmplat un lucru anume pentru ca tu să iei această decizie? În viața ta mă refer. Nu, și nici nu am avut neapărat pe cineva care să se confrunte cu problema asta, dar cred că ăsta e obiectivul procedurilor și al oricărei meserii. Obiectivul e acela de a ajuta și atunci trebuie să vezi prin meseria ta cum poți fi cât mai de ajutor oamenilor care au nevoie de tine. Se spune că sprâncenele micropigmentate în timp își pierd culoarea sau aceasta se transformă în albastru, verde, roșu? Obiectivul chiar este să-și piardă culoarea, pentru că e un tatuaj semi-permanent, nu trebuie să rămână 10 ani așa, dar obiectivul este să se estompeze treptat până când vor dispărea, nu să-și schimbe culoarea în albastru, verde sau roșu. Când se schimbă și se întâmplă acest lucru, tehnica nu e corectă. Știu că susții și cursuri pentru cei ce vor să învețe această artă. Da, fac asta, cu asta mă ocup acum în principal, deci cu transmiterea informațiilor mai departe și, cum ziceam, cu procedurile gratuite pentru cine se confruntă cu alopecie. Ce le sfătuiești pe femei să facă atunci când se confruntă cu această problemă? Să apeleze la specialiști, să-și deseneze sprâncenele? Evident că apelând la un specialist vor economisi tot timpul pe care îl ia în fiecare dimineață să-și aranjeze sprâncenele, dar să se informeze foarte bine, pentru că e o procedură care poate avea niște consecințe dacă nu e realizată corect și atunci trebuie să ia decizia cât mai informat și cât mai responsabil. Acum, după ce mi-ai povestit că în ultima perioadă lucrezi gratuit, vreau să îți pun o întrebare la care mă gândesc că ar fi valabilă înainte să te apuci să lucrezi gratis. Se câștigă bine din această meserie? Se câștigă foarte bine din această meserie. Lumea cred că nu realizează cât de importantă e partea financiară în acest domeniu, ca în general în domeniul beauty. Din punctul meu de vedere, cred că ajungem la același nivel cu alte operații estetice sau lucruri de genul ăsta. Deci da, e o meserie care te răsplătește din punct de vedere financiar, evident dacă o faci cu pasiune și cu dragoste. Pentru astăzi eu îți mulțumesc tare mult și te mai aștept în platoul știrilor. Vă mulțumesc și eu, o să revin cu drag.